biserică, această este ziua pe care a făcut Domnul, spunea Psalmist în Psalmul 118. Să ne veselim și să ne bucurăm în ea. Doamne, fă lucrul ăsta. Poporul Israel era scos din țara Egiptului și călătorea spre țara Canaanului. Și acolo, în pustie, făcea multe popasuri. Suntem la un popas. În ziua de 14 august 2016, în curtea Căminului Cultural din Sârbi, în care am dorit ca Domnul să se proslăvească. Amin. Ați auzit prima cântare care spunea că noi ne veselim și noi cântăm în adunare. Considerăm că acolo unde se adună doi sau trei, spune cuvântul, este prezent Domnul. Și credem că ne-am adunat aici în numele Domnului și Domnul să fie slăvit în toate. Mulțumim tuturora care ați venit să vă bucurați împreună cu noi. Mulțumim fraților de la Timișoara care a venit de acolo până aici. Domnul să-i binecuvinteze, Domnul să-i întărească și Domnul să le dea mesaj. Dar tuturora care ați venit din bisericile din prejur, pe care eu vă cunosc sau nu vă cunosc, dar important e că ne cunoaște Domnul pe toți. Mulțumim tuturor consătenilor noștri, care Domnul i-a binecuvântat și au găsit cu cale din alergarea lor să se oprească câteva clipe și să vină la un loc de închinare. Zic ca Domnul să ne binecuvânteze pe toți. Amin. Am dorit să deschidem slujirea din după masa zilei de astăzi și așa cum stă frumos unor credincioși, aș dori ca fratele Angelus de la Bisca să vină aici în față și va cere binecuvântarea Domnului peste slujirea care ne stă în față. Ca respect pentru închinare, haideți să ne ridicăm în picioare și fratele